ești artist deja lansat, ai concerte peste tot și încă mai cânți pe pozitiv. Ok, o înțeleg și pe asta, pentru că nu avem condiții de sunet foarte bun peste tot unde cântăm. Dar atenție cum cânti peste pozitiv, pentru că una ai tras în studio și alta îmi cânti pe scenă. Nu e bine, pentru că lumea observă acest lucru. Observă diferența dintre vocea pe care ai tras în studio și vocea pe care o aduci live pe scenă, peste pozitivul respectiv. Învață să cânti peste pozitiv. Absoarbe cât poți de mult sunetul atunci când cânti. Nu țipa, nu da tare în microfon, pentru că oricum te auzi. Mai peste tot, microfoanele sunt date foarte tare, la volum maxim. Și te auzi, să nu-ți fie frică. Absoarbe sunetul atunci când cânti. Aceasta este cheia succesului în a cânta peste pozitiv. Vocea ta live se va combina perfect cu cea trasă în studio și va ieși acea simbioză plăcută urechii fiecărui ascultător.